Și salut, mă cheamă Andrei. Astăzi ne jucăm Stumble Guys. O să sper că v-a plăcut primul episod, viața la școală cu urgenți, episodul din 100. De ce zic chestia asta? Pentru că astăzi vreau să vă zic cum m-am gândit eu să mă apuc YouTube. Asta n-a făcut nimeni de planca asta, nimeni n-a făcut. Cum s-a gândit el să apucă de YouTube, frate? Prima, hai să dăm și prima dată când mă apuc eu personal de YouTube, avem 6-7 ani. Acum am 10, nu mai are diferență. Când am vrut să mă apuc de prima dată cu YouTube, că mulți vedeam că Shelly, Sheraro, cum mai spune la ăsta, Gamio pe Ganicus, toți youtuberii ăștia făceau bani. Și m-am gândit să mă apuc de YouTube și am văzut că primul meu videoclip n-a ieșit prea bine, că m-am uitat și eu la el. Știu, de vă înțeleg. Eu încă nu am înțeles ce dracu am făcut acolo, cum se zice, să dau telefonul acesta. Cum se zic, acolo la chestia aia care prietena cu... Bă, ce net, oameni. Care cu... Blă! Nu știu, am făcut... Eu nu am vorbit. Ha? Ok, nu știu, asta am înghesul. Asta am înghesul. Nu știu, am net pe Beta Mobile, să știți voi. Ok, că atunci dau un de-asta, atunci, dai, dau 3 de-astea, și nu știu de ce a făcut prietenul meu așa, adică noi am discutat înainte să, cum se zice, să postăm videoclipul ăsta mai, cum se zic eu, puțin mai lung. Dar a fost o mică problemă și am închis când s-a auzit chestia asta. Când s-a auzit o chestie pe lume, Andrei, și eu m-am căcat pe mine și m-am dus acasă, pentru că eu eram la prietenul meu în adevăratele la el acasă. Și eu acum vreau să vă spun cum am apucat de YouTube. Prima dată când am vrut să mă apuc, am spus cu mami să avem 7 ani. Dar după aia am lăsat. Că după 5-6 zile am postat pe un meu videoclip și pe un meu canal. Canalul ăsta se chema Nokia 95, pentru că fuck, hack. Mamă, de ce am dat amăgeam? Așa erau populare numele alea pe atunci, Nokia 95, Nokia 49, 333, chestii de-astea. Și nu mi-a pus numele de-astea și mi-a pus alte lume. Și ce a făcut YouTube-ul? Mi-a șters. Nu știu, nici nu mă interesează, habar n-am. Stai că vedem ce m-a să vă zic. Ce să vă zic cum am lăsat eu obligat de YouTube. Am fost obligat despre prietenul meu. Bă, lasă-te de YouTube că te faci de râs. Mie nu pasă, frate. Mie nu pasă că râdeți de mine. Mie îmi pasă măcar fac ceva. Nu ca să stau degeaba și vine și mă tot la mâna lui, frate. Măcar fac ceva, măcar știu ce să fac, măcar știu ce să fac, bro. Ce dacă se întâmplă? Stați puțin. Revenim imediat, stați puțin. Da, a fost niște defecțiuni. Fraților, dacă vreți și partea a doua, explicare cum a apucat eu de YouTube, să apăsați butonul de like. Mici defecțiuni, dar cine sunt eu chinez?
Ce să închid vlogul. Uitați, bubuiți butonul de like, să dai like, subscribe și pa, pa!